Este, mami? Unde este? Uite, unde? Ce e asta care l-ai pus tu? Ce e asta? Un ce? Lasă. Ce culoare e? Dacă. Negru. Și asta ce este? O steluță colorată. Pune aici. Pe romb. Pe romb, da. Și asta ce este? E un ce? Un cerc. Și ce culoare are? Negru. Hai, pune-l acolo. Și asta ce este? O romb mov. Un romb mov. Și asta? O steluță colorată. Steluță colorată, da. Și asta? Este un pătrat galben. Un pătrat galben, da. Pune-l aici și pe el. Așezăm ca lumea, așezăm ca lumea. Hai să așezăm ca lumea, da. Poftim. Și asta ce este? O romb cu portocaliu. Un romb portocaliu. Așezăm ca lumea. Și asta ce este? Un tecton verde. Verde. Și asta? Un pătrat mov. Și asta, mami, ce este? Un pătrat Un pătrat ce culoare? un pătrat negru, un pătrat negru. Da, mami, e un pătrat negru. Și asta ce-i? Mai vrei să ne jucăm? Unde pătratul? Unde pătrat? Unde? Asta ce-i, mami, din mâna mea? Este un albastru. Hai, pune-l aici jos. Și asta ce este? Este un pătrat. Este un pătrat maro. Bravo, pune-l aici. Bravo. Dar un albastru. Asta ce-i? O te roșu. Un ce? O te Nu e un pătrat? un pătrat. Un dreptunghi albastru. Un dreptunghi albastru, da. Asta? Este un triunghi roșu. Mhm. Și asta? Este o steluță colorată. Mhm. Alb. Și asta? Este optic. Trunghi. Optic. Trunghi. Dreptunghi. Un dreptunghi. Ce culoare? Negru. Mhm. Și asta? O steluță murdară. O steluță murdară, da. Cine a murdărit-o oare? Eva. Eva, da. Cu carioca? Cu carioca. Mhm. Curată și negru. Și asta ce este? Este un cerc murdar. Ăla e un cerc murdar? Dar ce culoare avea cercul ăla înainte să fie murdar? Ăsta. Ce culoare e asta? Alb. Ăsta e alb. Dar ăsta ce-i? Culori este verde. Este verde, da. Și ăsta? Este un cerc mov. Mhm.